Salutare și bine v-am regăsit! Ok, deci recent au apărut o mulțime de zvonuri pe internet ce prevestesc noul trend care urmează să înceapă în această lume a tehnologiei mobile. Și nu mă refer la camere sub ecran, telefoane flexibile și așa mai departe, ci la faptul că odată cu iPhone 12 s-ar putea mai mult ca sigur să nu mai găsim în cutia telefonului un charger și posibil nici căști cu fir. De cablu de alimentare nu s-a menționat nimic până acum. Nu este o glumă ceea ce ai auzit mai devreme, iar Apple, când vine vorba de trenduri, este lider și îmi trebuie doar să menționez notch, ori lipsa headphone jack-ului și este suficient. Iar dacă asta nu era destul, se aude că și Samsung discută la rândul său ca din 2021 să nu mai ofere nici ei charger în cutie. Toate aceste modificări se întâmplă din mai multe motive și haide să vedem dacă se justifică sau nu. Prima întrebare care probabil acum îți vine în minte este ce? Da, la prima impresie pare o decizie ciudată, dar nu prea e așa. Și haide să vedem de ce. Prima și cea mai importantă chestie aici este legată de viitor. Se cam dorește această trecere la wireless și asta datorită faptului că nu cred că nu există o persoană care să nu fi stricat un cablu sau un adaptor. Plus că sunt incomode și se pot încurca și așa mai departe. Tehnologia wireless a cam prins din urmă firul la viteza de încărcare în ultimii ani și probabil din acest motiv Apple a decis ca din 2021 să renunțe de tot la porturi. Ai auzit bine? Și practic, strategia lor este să facă în acest an un pas mic, dar foarte important, pentru ca în 2021 să nu se întâmple brusc. O a doua cauză este că poate ai deja niște căști cu fir sau vreun încărcător în casă, cum e cazul unora, iar dacă nu ai, va trebui să plătești niște bani extra, ceea ce e deloc neconfortabil când ai plătit deja destui bani pe un device nou. Dar dacă stai să te gândești, telefoanele mobile depășesc noi recorduri de preț în fiecare an și asta datorită unor tehnologii noi și destul de costisitoare. 5G, 120 de Hz, camere mai performante, de exemplu, iar pe aceste mari companii le interesează doar banii, adică profitul. Ce credeți? Și prin tăierea unor încărcătoare sau unor căști pe care deja poate le ai în casă, Samsung sau Apple pot totuși să mai țină de preț și să vină cu alte upgrade-uri pe care timpul și cumpărătorii le cer. Un ultim argument are de-a face cu mediul. Dintr-un raport de pe Verge, un site cu surse cât se poate de legitime, se aruncă, atenție, pe an, peste 300.000 de tone de deșeuri de astfel de încărcătoare. Poate pentru că lumea nu are ce face cu atâtea în casă, sau poate pentru că s-au stricat. Chiar nu știu. Oricum, va rămâne de văzut ce se va întâmpla cu Apple în această toamnă și cu Samsung în 2021. Poate vor include separat aceste accesorii și să ne lase pe fiecare să decidem dacă avem sau nu nevoie de încărcătoare sau căști cu fir și să plătim extra pentru acestea. Deci dacă facem un simplu calcul, costul unui telefon poate scădea cu până la $50 dacă excludem căștile și încărcătorul din cutie, ceea ce nu e rău dacă nu ai nevoie de acestea, având în vedere că prețurile sunt atât de mari în ultima vreme. Deci spuneți-ne părerea voastră în comentarii despre aceste zvonuri. Repet, nu sunt 100% șanse sigure, dar ceva îmi spune că sunt șanse extrem de mari să se întâmple. Dacă ți-a fost util ce ai auzit mai devreme, ar însemna foarte mult pentru noi dacă ai putea da un like acestui clip și un share prietenilor. Ne-ar ajuta tare mult. Iar până data următoare, să-ți fie numai bine!